Ii zis că te iubesc la Andreea, dar la Bianca nu. Dar nici măcar nu știu ce am zis. De asta înseamnă ești liber, te iubesc. Am pus că înseamnă... Ești liber. Nu, stai. Da, da, înseamnă te iubesc. Da? Bine, să-i transmis la Bianca, mai departe. Auzi, Radu, dar tu ești cel mai activ din toți frații tăi. Nu, toți suntem așa. Dacă vezi pe sorsa aia mică, Bianca, e fix Radu cu plete și fără barbă. Va. Și tu așa, nebună ca Radu. Are o carbă aștră și ea? Da, da, da. Aura. La fel, la fel, la fel, la fel, crede-mă, mă jur pe ce vei tu. Mai care nasul mai mică e? Măcar bine. Asta e bine. Da, dar vezi că cine are nasul mare? Știu, știu. Circulă ceva. S-a confirmat? Voci de cartier. S-a confirmat Bianca sa? Nu. Nu? N-am avut băieți cu nasul mare. Ar trebui să văd dacă cineva din ei te mai adăugat pe Insta. Cum? Nu te-a adăugat nimeni. Nu? Mi-ai mai spus mai arugant ca mine. Ceva, tu Nico? Ești arogant. Tu ești prost de gură. Ai venit acasă. M-au trimis. Da, mai tare, nu? Nu vezi să dai și pe Andreea, dar am pierdut-o pe drum. Te ador. Să n-ai niciodată frica despre mine. Că eu aș putea să-ți fac ceva sau să te înșel, pentru că în momentul în care eu mă simt bine și sunt ok, nu ai de ce să te preocupi. Când nu mai vorbesc și nu mai zic absolut nimic, o să-ți dai seama, dar nu să se întâmple, pentru că îmi place de tine și vreau să fii sigur, înțelegi? Ok. O să simți, nu o să nevoie să zic, o să nu ai dubii pe față de mine. Ok. Ok? Ați făcut jocul cu... Nu, că a zis Andreea să facem măcar pe conexiune. Nu, jure! Că așa oricum, fără noi, nu mi-e plac atenție, dar bă, cafeaua nu mi-a aduce cafeaua. În fiecare dimineață. Ia-ți face, îți gătește, tu până acum nu ai făcut nimic. Lasă, că de i-a aduce aceea roșie. Stai, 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 nu mi-a aduce cafeaua. Dă în loc să-mi iei apărarea... Tot mă bagă în colțuri. Anca. A crezut că stați la masă cu băiat nou. Eu am uitat că voi sunteți aici. Dar cine din ei doi crezi că e nou? Sorin, la un moment dat am zis, băi nene, ce facem? Cum facem? Ce facem? Că dacă noi lăsăm una dintre ele să intre aici în casă, ce facem? De ce văd fetele astea că ar putea intra aici în casă pentru Sorin? Și nu glumesc! Și toate sunt de la tine din oraș. Le cunoști, Sorin? Pe toate le cunoști! La unele ne-au pus și niște conversații la dispoziție. Ai fost mincinos că tu mi-ai zis că nu ieși în club. Dar nu, că trebuie să iese. Eu, inițial, pe cuvântul meu de onoare, n-am vrut, dar băiatul ăla respectiv care am fost eu cu el în club a zis să mergem că avea niște prieteni de-ale lui. Dar du-te, ce sunt de duce? Am văzut, chiar m-am uitat. Nu poți că ți-a plictisit. Auzi, dar poți să fii un pic cărcătaș? Una a fost cu prietenul ei, da. Știu că a fost cu voi și o fată de care ziceai tu că îți place. Da? Și ai ieșit ceva? Că auzi, deci, era foarte frumoasă, a fost și la o altă emisiune. O cărțucă una, o că-i place alta. A zis că vrea și ea să reculos. Și o să-mi plăbec cu el niciodată. Serios? Foarte frumos. Ai fata că până aducea numai alta. Fata se mâna cu Antonie. Da, cum să nu. Dar te-a țucat fata aia într-o bancă. Te-a țucat? Radu, ai făcut? Te-a țucat? Nu, n-am avut nicio treabă. Ești pe obraz? Pe absolut nimic. Nu, pe năsuc. Ce vreți voi? Ți-am pus mâna. Doar prietenește, atât. Motivul pentru care eu, dacă mă apropii puțin de el, la, nu trece câteva zile că fac 10 pași înapoi. O că-l țucă Kinga, o că aia, o că aia. Hai că nu m-a țucat nimeni, mai te țucă atât. Dar stai un pic, auzi, Anca. Eu ce știu ce v-a țucat pe voi la... Hanții. Păi Hanții, da. Nu m-a țucat nimeni. Eu uite ce mă tragi de mâneca aceea. Dar tu dacă era ceva periculos, sigur apărea. Da. Că a omărit Kinga, sigur. Nu, l-a omărit. Sigur. Este că nimic era la sala ora aia. Să Kinga-i, măi, stați liniștiți. Dar nu fost... E, măcar să vină așa de curiozitate, zic eu și tot. Iar? Nu, glumesc, hai să spun secret. Hai să spun secret. A zis iar? Stai. A zis iar că se întâlnește. Dar n-am mai văzut, glumesc. Hai să spun ceva. Dacă eu sunt... Acum, nu te știu. La ureche. Da, să că strece. Da. Cine crezi că o să câștige emisiunea asta? Te-ai făcut o idee? Nu știu. Sincer, nici nu mă interesează. Eu știu că eu am câștigat oricum. Aia clar, adică fiecare cupă oricum a câștigat. Dar așa, părerea ta că, nu știu, ai avut experiență de mai multe luni și de foarte mult timp cu ea. Dacă tu nu te mai regăsești cu ceilalți, că din câte am înțeles erai,
Adică cel mai bun prieten al tău, cum ar veni, era Radu. Acum că nici el nu mai ți-a alături, adică așa simți tu, cum o să procedezi? Adică o să-ți vezi tu de treaba ta și atât? Da. Și ce-i ceamă, Agata? Da, cum sunteți? Ce ai spus că suntem bine? Da, am vorbit că a fost la bunica mea, la Șaulia. Și bunica mea te place foarte mult, da. Chiar nu mai strângea când era Florin. Că nu, te rog frumos, Larisa, vezi, păstrează-l pe copilul ăla că-i tare fan, îmi place foarte mult de el. Și am vorbit cu bunica mea alaltă, din partea lui tati, mamă, mi-a zis, tu copilă, să nu cumva să te mai plec, ascuns pe aia, să nu te mai plec că vorbești cu ea, a zis, doamne, mama, e că mama, e zis, noi trebuie să vorbim aici, nu că... ca să nu te curce și din alea. Nu, dar noi vorbim cu oamenii aici, doar că nu ne sunt influențați de ceea ce spune, adică... Măi, da. Face ce? Bine. E bine? Da, chiar da. Dar știi că e greu să fie, să fie așa aici, în casă nu poți să nu stai să interacționezi cu ceilalți. Dar interacționezi, frate, am zis eu că nu interacționezi, interacționezi. Și ai văzut că eu nu mă bag și nu mă interesează, dar... Nu ești bine văzut în casă de la ceilalți concurenți. Cum o să te comporți? Ce o să faci? Dar ce am făcut eu de nu-ți bine văzut în casă? Nu, zic, eu nu am zis despre mine sau despre Andreea sau despre așa. Vă zic așa, în general, de ce am văzut eu. Cum o să mă comport? Da. Foarte bine, când o să am o părere de dată, o să o dau. Dar o să fii așa răzbunător în modul că o să te implici în celelalte subiecte, în argumente, ca să, să-i faci cumva rău? Sau tot, tot? Nu. Orice eu zi la planetă, e normal. Dar fain să mergeți la un date, eu m-aș uita, jur. Eu m-aș uita. Toți ne-am uitat. Sufletul la gură. Vrei să mergi, Caterin, că ar fi până la hotelul ăla, la pensiunea aia, sau unde am fi? Dar dacă vreți, de ce nu? Nu, nu, nu vreau. Păi să noapte n-aș vrea, pentru că chiar nu aș fi, m-aș simți obligată. Dar nu, păi, dar dacă dormi în altă cameră... Pur și simplu, nu, obligat. Dar n-ar vrea să mă duc, dar decât să-mi stric o... De, mai bine, pe să noapte la cineva care își dorește să așa. Da, dar nu, e foarte devreme, e foarte totul așa. S-au întâmplat prea multe evenimente, adică... Dar pur și simplu, așa o ieșire așa în parc, habar, n-am. Așa o ieșire, doamne, poate în momentul când mă îndrăgostesc. N-a vrut Kinga după 8 luni, nu înțeleg eu pe fata asta după 3 săptămâni. Vrea, nu vrea, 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 așa, să ne cunoaștem mai bine, să facem ceva diferit, să... Să ne punem în altă ipostază, dacă uite, poate... Uite, și unde mi-ar place să mă duc eu? Unde ai fost tu cu Sorin? La jocuri. La jocuri, că eram acolo cu ea. Bine, bine, bine. Sunt foarte bine, îmi place că stau cu tine acum. Nu te-ai mai certat, nu? Nu, mă, și nu mai vreau să mă încerc cu nimeni. Nu-mi pasă, să fac ceea ce simt. Și cum simt. Și cum îi combine, ai, poate să mă voteze ei pe mine, sau, nu? Dar nu o să te voteze nimeni, mă. Trebuie numai tot să fim noi mai... Îți place să pun mâna pe mine? Cred că da, fată. De ce îmi trebuie? Așa, asta e banal. Îmi pun mâna. Mă simt vreau să mă duc în altă. Vă dau o idee. Acolo sub draperia aia, așa, dacă te bălucești, nu te vede nimeni. Dacă te vede ceva pentru mine, gelos? Ce? Dacă sunt mine care ia pentru mine, o să-mi faci... Sincer? O să faci ceva să mă... Într-un procent de 100%, 40% aș fi un pic afectat să vină cineva pentru mine. Dar ai face ceva să-mi câștigi inima? Dacă ar veni cineva pentru tine și să... Nu, nu am ajuns noi până într-acolo încât să... A, mai lăsa? Să lupt. Încât să lupt atât de puternic, știi? Dar nu, în sens, adică... Da, mi-ar părea rău și te-aș trage deoparte. Da, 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 da. În sens, nu lupt acum, doamne, iartă-mă, cine ce o să faci? Înțelegi? Da, te-aș trage deoparte un pic de mânecă să zic, alu, ce faci aici? Adică ți-a părut greșit votul din gală pe care ne-a lăsat? Nu, el și-a exprimat dorința asta că vrea să plece, nu? Da. Eu atunci când am vrut eu, de exemplu, să plec, că a ținut voi cont de altcineva. Ok, voi ați ținut cont, nu trebuie să-mi le bagi mie că... Exact, aia am zis. Ei ați ținut cont, eu dacă vă rog ceva, votați-mă. Dar da, dacă voi vreți să faceți ceva diferit, nu votați. Corect. Pentru că și Sorin în continuu zicea că chiar își dorește să plece. Nu-mi zici tu mie că până nu o zis chestia asta, că el vrea să plece, l-a votat careva. Că a fost o dată atunci și știam toți că nu o să plece. Dar să zicem că ea mâine zice că vreau să plec acasă. Tu ce faci? De ce să zicem? N-o să zic. Simți? Da. Au avut șansa să zic. A avut... A, nu, de fapt... Eu cred că o face mai mult pentru tine. Ea cumva vrea să reziste pentru că știe că ești tu aici. Și dacă o face pentru mine, o să o admir și mai mult pentru lucrul acesta, pentru că mă susține și mi-este alături.
Dar ea, cumva, nu cred că e în cea mai bună stare, mai ales că acolo în casă, dacă pleacă și Diana, Diana și-a cerut eliminarea și a văzut că ea s-a simțit foarte prost, pentru că a zis că sunt unica persoană, Diana e unica persoană acolo cu care se înțelege cel mai bine și dacă pleacă ea, cumva, ea rămâne singură. Pentru că știi foarte bine că noi nu putem să mergem acolo tot timpul și cumva o afectează chestia asta și cred că și de aia a plâns. Dar să zicem că pleacă Diana și a rămâne singură și vine într-o zi și zice: bă, Sorine, eu chiar nu mai pot, nu mai am pe nimeni, nu mai mă înțeleg, Bianca e tot timpul pe capul meu, eu sunt aici foarte supărată. Ce se întâmplă? Cum poți tu să o ajuți? Ce să se întâmple? Își cere voturi dacă nu mai poate și o să fie eliminată. Asta se întâmplă. E ce greu când n-ai pe nimeni lângă tine. Asta este, frate. Eu sunt obișnuit cu lucrul ăsta. Și mie asta nu-mi place, măi, omule, dacă tu ai cerut-o, dar de ce să vii să bagi acum? Mie mi se pare că judecă foarte repede pe Radu.